Привет, латец! Noi am fost la vaccin. Dimineața ne vine mama să punem niște bani, sora, o rămas de psihotare. Să ne ducem la nepoate și i-am pus vaccinul care la un an trebuie. I-am pus-o la un an și aproape peste 2 luni. Și am venit acasă. Am fost în centru, am luat un... Stați, cum se numește, carp sau pește. Și o să-l prăjesc, de nu mai știu și mâncare să mai fac. Și ce mai luat? Am luat de la magazin. La magazin așa ceva. Carcabusna. Bomboanele mele iubime. O bulăcică, așa. Adică... Și de-am covrijei din tărâță la fată i-am luat. Și asta e tot cumpărat. O zis că fata nu o să aibă vreo temperatură de la vaccin le este. Azi vedem și așa. Și așa. Așa ne-o plâns. Eu ne-am făcut Sania, кстати, din... Șpacliovcă cu carton și trebuie încă o dată să o mai dau, că acolo s-o mai format, încă s-o mai format și trebuie încă o dată. Tot normal, rastăm. Oi. Oi. Trebuie să plec pe săptămâna viitoare la mă trimite la ginecolog în Aneni. Da, mami? Și a fost plecăm în Mireșeni. Luni trebuie să mă duc dau analizele de urină. Și așa să mă duc și să fac măși peștele, ador pici și mă duc să-mi prăjesc peștele. Și așa. Moșdei, pește am prăjit și mămăligă. Asta-i tot. Și încă, apropo, Edica mă trebuie să apară și să cumpere vreo de asta, cum se numește. Și mami. Tu după vaccinul asta să cumpere brânză și smântână, o zis că vrei. Короче, azi ne s-a făcut rău. Eu de dimineață am mâncat, era poftă de mamaligă cu pește și cu moșdei, dar în moșdei am pus tare mult oțet. Și usturoi, încă de când eu zis ieri că e cam pretermoiadernă. Nu ne-mi place așa mai tare. Și am mâncat de dimineață pe aproape stomacul gol. Și atât de tare ne s-a făcut rău, mă doare burta, este cinstit că când am început odată a plânge, nici plânsul nu m-a ieșit nică și tare mă dure burta. Parcă mai mă lasă durerea. Mulțumesc lui Dumnezeu că mama ta m-a venit din oraș, am sunat-o. Ne-a intrat, a fost s-a dus pe la farmacie, ne-a luat niște medicamente, un ceai. E ceai, adică zavarnă și albeu după pastila și dar tot mă doare burta, tot mă ține. Adică azi la lucru. Poate mă îndrepta. Așa și tot normal. De mă doare tocmai nici nu mai pot dureri. Arăt bărbatul meu că și-a venit acasă. De ce caza n-am dat? Eu am făcut cadou cacaita magazin. Așa ceva? Cană și nu pus o farfurie. Și o șampanie. Mai este 3? Da. Și blocnot cu rucică. Caza n-am dat. Прикольный. Приора и бывает еще что? Больно?
La Olesia? Mulțumim. Și așa. Noi am venit la adunare. Нового светила родился на земле Христос. Он спасение принес. Святую ночь, на ней далекой, родился Святой Иисус. И наказал в целом свете, быть кругом и пройдут. И в эту ночь Întrebați pentru și eu umflu așa de mărunțel balonul, mă, și chiar să vă zic. Și să vă arăt. Ia că și nu-i frumos, bradul meu? Cu ghestia, cu baloane. Mai frumos arată. Прикольный. Короче, nu și ne-a furat nimăța. Adică o adus-o de la Diana una. O murit sărmana. Nu știu încă a doua zi de la Diana când o adus-o. Nu a murit. De-a doua are o aproape lună sau poate mai puțin. O, sau poate mai mult. Și, blin, liba ne-a furat-o. Dar mai mult că ne-a furat-o cineva. O ieșit în drum și o luat-o. Că e numai tumana, e motanul din deal. Pe spăniati. Și ne jele. Și ne șudă, chiar și dacă ne-a luat-o cineva. Da. Cui trebuie măță? Și era tare bravo măță și ne-a plăcut tare clasnica. Da, e ca cuiva, simt că nu i-a plăcut. Sau i-a plăcut și-o luat. Nu știu. Ieri am căutat-o, azi am căutat-o. Am fost deci la Ciucicatea, încoace, la vecină, poate era pe la dânsă și eu zis că asemănătoare măță ca la mine, doarme la dânsă. M-am dus și m-am uitat, nu e. Unde e blin măța mea? Și ne-a luat-o. Am găsit o joacă nouă. Da stai, mă, să mă îmbrac și să mă pot filma. Da-ți vede, nu? Hai. Cu lavașul și ne pierde, prinești un lavaș peste bot. Hai, tu, Efa. Suiefa. Asta că-ți pierdeai, n-ai filmat. Hai. Eu. Hai din nou. Ai, tu, Efa. Eu am pus foaia cât ți-am Eu am pus foaia și am pierdut. Tu, Efa.
Suiefa. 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 Ce tata este? Hai, Suiefa. Suiefa. Și o să ajungi că ai făcut malvat.